Așadar, bună seara tuturor și bine ați venit la cea de-a treia zi de prezentare a programului Dăruim cu tema explorarea simțului tactil cu ajutorul uleiurilor esențiale. Sper că ați reușit să fiți alături de noi și în seriile anterioare, iar informațiile pe care le-am prezentat deja vă sunt de folos. Chiar sunt curioasă dacă este cineva care a reușit să participe la toate cele trei serii de evenimente. Poate ne lăsați un semn în chat, eu știu, să știm că sunt persoane care ne-au urmărit și până acum. Tema de astăzi este legată de testimonialele pe care doamnele noastre extraordinare care au ales să ne le prezinte și cum au gestionat ele situațiile în care simțul tactil a avut de suferit și ulterior a degenerat către alte situații ce au trebuit rezolvate. Așadar, în seara asta o avem pe Roxana Năstase, pe doamna Mariana Buniș, pe Alina Fulberti, Cristina Ciobanu și Iuliana Grosu, care au ales să ne împărtășească aceste experiențe ale lor. N-aș vrea să vă rețin mai mult decât este necesar și abia aștept să le auzim poveștile. Așadar, Roxana, ești pe lângă noi? Roxana Năstase? Da, bună seara! Roxana, îți dau ție cuvântul, te rog, abia aștept să ne povestești. Bună seara, numele meu este Roxana Năstasă. Da, experiența mea e destul de scurtă și destul de ușoară, dacă aș putea să zic. Acum un an de zile pregăteam niște delicatese, să zic așa, și tăiam niște legume. Practic, știți cum trebuie să țineți legumele. Ideea a fost că în momentul când pregăteam, în fine, eram și obosită și tot, să zic că găsesc scuze, dar pur și simplu degetele de la mână mi-au rămas înțepenite, nu le puteam mișca. E ca și cum ai un cârcel, numai că nu era un cârcel, pur și simplu nu puteam să mișc degetele. Și pentru că văzusem acele videoclipuri, cel puțin alea două care au fost puse aseară de Migdana, și mi-a rămas pur și simplu, pentru când avem uleiurile în casă, cel puțin așa fac eu, mă gândesc foarte repede ce aș putea să folosesc din ce am în prejurul meu. Și mi-a venit pur și simplu în minte copaiba. Și m-am dus direct la sticluța de copaiba și am pus 2 picături și am început pur și simplu să masez degetele. Și nu exagerez, într-un minut degetele s-au relaxat și am putut să-mi termin foarte frumos treaba. Și a fost așa de frumos că am putut să gestionez într-un mod foarte ușor și foarte plăcut. Și chiar nici nu a trebuit să mai mă spăl pe mâini, pentru că este un ulei natural, terapeutic, care putem lua și intern, și știind asta am putut să-mi continui treaba foarte, foarte ușor și am fost foarte mulțumită că nu a trebuit să apelez la alte metode care aș fi apelat înainte. Așa am gestionat această situație. Cum am zis, la mine a fost destul de ușor, nu a fost nimic foarte grav, dar sper să poată să ajute și pe altcineva care se întâmplă cu ceva asemănător. Și mă gândesc că dacă a funcționat la mână, poate funcționa și la picior, în cazul unui cârcel. Folosiți uleiurile cu încredere. Asta a fost experiența mea din această seară. Cum am zis, a fost la mine foarte scurt și foarte ușor și mult succes colegilor mele și mulțumesc frumos, Nicoleta, pentru invitație. Îți dau cuvântul în continuare. Mulțumesc și eu, Roxana. Într-adevăr, așa cum a trecut amorțeala de la degete, cam așa a fost și experiența rapidă. În momentul în care ai tot ce trebuie la îndemână, e ușor de gestionat și îți vezi de treabă mai departe sau te bucuri de viață în continuare, foarte ușor. Așa este. Am să-i dau cuvântul în continuare doamnei Mariana Buniș. Sunteți aici? Sunteți aici. Așa, perfect, v-am văzut. Bună seara, vă spun și eu. În primul rând, ce să vă spun? La mine fiind o vârstă
Deci, eu încep cu 7, cu cei 7 ani de acasă. Așa. În 2017 am sesizat o treabă. La mâna stângă, degetul mare începea să se joace singur. Dacă luam un obiect în mână, pleca cu totul cu mâna. Deci, de aici îl transmitea mai departe. Bineînțeles, am mers la medic, la neurolog, mi-am făcut și un RMN. Mi s-a spus că este un început de Parkinson. Ok. Am luat-o ca atare. Deci, în discuția cu neurologul, o doctoriță tânără și s-a întâmplat ceva, nu știu, foarte înțelegătoare, a acceptat să nu mă ducă pe tratamentul medicamentos. Eu i-am spus că vreau să merg pentru început pe ce se poate naturist, deci pe altceva decât medicamente. Ea mi-a zis în felul următor: dacă vă bag acum pe tratamentul alopat, veți merge a la lung așa. Deci este alegerea dumneavoastră. Vreo 2 ani am folosit suplimente și alte minuni de la alte firme. N-are niciun rost să spun de unde, ce și cum. După ce am făcut cunoștință cu doTERRA, cu uleiurile, am început cu LLV-ul de aici, am luat ca și suplimente DDR Prime, Deep Blue, după aia au apărut Copaiba Soft Gel și așa mai departe. Astea sunt și acum zilnic, sunt în rutina mea. Pe lângă asta, am început masajul cu Copaiba, dar nu neapărat non-stop doar cu Copaiba. Am mers când cu Copaiba, când cu Balance, când cu Aromatouch. Adevărul este că eu în fiecare seară îmi fac acel masaj la mână, acel Aromatouch la mână și de fapt la amândouă mâinile seară de seară. Oricum, având în vedere că din 2017 suntem în 2024 și mâinile mele sunt așa. Nu spun că nu mai apare deloc acel tremur la degețelul ăsta și de aici să ducă mai departe. Dar, având în vedere că diagnosticul care mi s-a pus trebuia până acum să fie o răcitură, așa, o gelatină, mulțumesc lui Dumnezeu și Maicii Domnului că ne-a scos în cale asemenea minuni și le putem gestiona. Și de asta, cine se confruntă cu așa ceva sau are în familie o mămică, o bunică, un tată și așa mai departe, să le folosească cu dragă inimă, pentru că chiar își fac treaba. Și apropo de ce spunea Roxana de amorțeală de la mână, la mine dacă mi-apare un cârcel, eu am la îndemână sticul de Deep Blue, că acolo avem și Deep Blue și Copaiba, un pic dat pe pulpa piciorului sau pe zona cu probleme, masat un pic și somnul merge mai departe, că de obicei noaptea prin somn apar astea. Da, deci astea 2 din experiențele mele vis-a-vis de partea pielii, partea tegumentară. Așa, în general, sunt destule. Cu altă ocazie vă mai povestesc și altele.
Mulțumesc, Nicoleta, pentru invitație. Mulțumim și noi, doamna Buniș. Doamnelor care m-au ascultat, sper să vă fie de folos la toată lumea. Mulțumim și noi, doamna Buniș. Cu optimism întotdeauna ne dați o lecție de viață la fiecare intervenție a dumneavoastră. Da, mulțumesc. Eu așa o iau, întotdeauna. Când vă aud pe dumneavoastră cu cât optimist și cu cât îmi dați parcă transmiteți și către mine acest optimism și este foarte bine apreciat. Adevărul este că eu vă îmbrățișez așa pe toate și folosim simțul tactil chiar dacă un pic la distanță, dar îl simțim. Mulțumim frumos, doamna Buniș. are drag. Am să o rog în continuare pe Lenuța Roșiu să ne povestească experiența ei. Bună seara! Mulțumesc sigur. Începutul meu, doTERRA, a fost că am găsit așa întâmplător pe Alina, care m-a ajutat foarte mult. În acel moment, eu, suferind de câteva luni bune, pot să zic chiar un an, cu mâna stângă aveam probleme, îmi pleca de aici de undeva de sus, îmi pleca pe mână jos, până la degetul mare. Ajunsese să îmi amorțească degetul mare, de nu-l mai simțeam. Tot timpul, în cel mai plăcut mod, erau furnicături, dar în rest mi-era amorțit. Și Alina m-a sfătuit și mi-a propus să încerc batonul Deep Blue și complexul Bone Nutrients. Și ce să vă spun, că am început să iau așa, la început, știți cum e, pentru prima dată, doar câte luând, eu fiind perseverentă de felul meu, a trecut o săptămână, din a doua săptămână, deja m-am trezit la un moment dat că eu nu mai aveam nicio problemă la mână. Nu venea să cred. După ce mă chinuise destul de multe luni, aproape un an. Și dureri, înainte să ajung așa pe mână, aveam dureri mari aici. Și la orice contact cu aerul rece, imediat aveam probleme. Și de atunci iau Bone Nutrients așa pentru întreținere, Deep Blue, bineînțeles, la nevoie și pentru ceilalți membri din familie. Chiar acum băiatul meu, fiind elev la liceu și umblând, dezbrăcat și așa, îi s-o înțepeni gâtul. Și avem Deep Blue. Și mulțumesc la Alina că prin ea v-am cunoscut și am învățat o grămadă de lucruri de aici. Să nu vă mai spun că după aia am început cu celelalte blenduri, Balance, Peace, care mi-au fost de mare ajutor în momentele mele așa mai de zbuciu interior. Iarăși m-a ajutat foarte mult. Am probleme cu varicele. Și tot Alina, și mulțumesc foarte mult, mi-a dat o rețetă și mi-am făcut un amestec acasă și pot să zic că fac de vreo 6 luni, dar s-au redus considerabil. Pe lângă, nu numai că au stagnat, dar chiar s-au și redus. Deja aveam la un picior, mi-era deja aici pe tibie, aproape ca degetul mic, traversa o venă. Și acum nu mai am. E super. Deci eu nu pot, de toate produsele care le-am încercat și care am simțit nevoia să le încerc, de toate eu sunt foarte mulțumită și recomand tuturor, cu mare drag și încredere. Mulțumim frumos, mi-ați ridicat puțin mingea la fileu aici, pentru că ați menționat acolo perseverență, într-adevăr. Este nevoie de perseverență în orice acțiune. Și mai este încă un aspect. De multe ori, sau e cel mai ușor pentru noi, fiecare dintre noi, să observăm atunci când ne doare ceva sau când părțile negative le observăm imediat.
Dar în momentul în care deja începem să ne simțim mai bine, deja partea de bine nu o percepem chiar așa de ușor, o mai trecem cu vederea. Aș vrea ca să menționez persoanelor care s-au înscris la programul pentru mostre să observe partea asta, să încerce să fie atente la ceea ce experimentează, deși, într-adevăr, mostrele sunt doar pentru câteva zile. E posibil ca efecte să se vadă, dar probabil e nevoie de o perioadă mai îndelungată de folosire. Să încerce să observe, să se observe pe ele însele și să vadă exact pe propria piele, că asta este scopul practic al mostrelor. Să încercați pe propria piele și să vedeți beneficiile, chiar dacă doar pentru câteva zile. Cu siguranță vă veți face o idee dacă uleiurile esențiale vă sunt benefice sau nu. Dar, Într-adevăr, e nevoie și de răbdare. Și răbdare, exact. Pentru că o situație veche care o ducem cu noi, o spărăm de atâta timp, nu putem avea pretenția să treacă în câteva zile sau de la o picătură de ea. Poate să fie și picătură de nectar sfânt, tot ai nevoie de un pic de răbdare până acționează. Eu cu varicele, de exemplu, mă confrunt de vreo 10 ani și acum 6 luni mie nu mi se pare mult, deloc. Nu, exact. Și ați văzut rezultate și probabil aici țin să menționez că folosirea blendului Aromatouch atunci când picioarele se simt grele și dureroase de la varice sau de la mers sau de la stat în picioare sau de la diverse alte situații, pe mine cel puțin mă ajută pentru că simt picioarele mai ușoare, pot să-mi văd de treabă în continuare sau pot să mă odihnesc seara după o zi de muncă. E mult mai ușor. Folosind Aromatouch sau de Blue sau avându-le la îndemână, într-adevăr, este mult mai ușor de gestionat aproape orice situație care intervine, orice provocare pe care o avem. Mulțumesc frumos pentru testimonialul dumneavoastră. Vă mulțumesc și eu, vă mulțumesc și mă bucur că fac parte din această echipă și din lumea doTERRA. Exact. Încet devenim o familie. Până la urmă, pe lângă uleiurile esențiale, doTERRA, vrând nevrând, ne-a dat o comunitate și asta cântărește foarte mult. Pentru mine, cel puțin. Exact. Mulțumesc frumos. Să-i dau în continuare cuvântul Cristinei. Cristina Ciobanu. Bună seara! Se aude? Bună seara, Cristina. Mulțumesc frumos că ai acceptat invitația noastră. Mulțumesc de invitație. Experiența mea în legătură cu simțul tactil s-a întâmplat de undeva după Crăciun, după ce am avut o provocare de sănătate în care am avut dureri musculare foarte, foarte, foarte mari. Nu știu dacă era o răceală sau nu, pentru că aveam dureri în gât, dar nu tușeam și nu nimic. Știu că a fost ca și cum de valorizare foarte mare. După 3 zile de stat în pat, deci efectiv nu puteam să mă mișc, am avut niște crampe în partea de jos, de la genunchi în jos, în care mușchiul efectiv se mișca și se contrasta foarte, foarte tare. Nu puteam să mai suport durerea. Oricum, în acea perioadă am folosit toate uleiurile peste tot, din cap până în picioare, dar ca și soluție am pus tămâie, de Blue și lavandă. Asta mi-a venit în momentul respectiv pentru acea crampă foarte puternică. De obicei am mai avut crampe, nu așa puternice, cu un pic de căldură sau cu un masaj, se relaxa. Deci asta dată nu vroia să se treacă deloc. Asta a fost doar o parte din provocarea mea de sănătate din acea perioadă, pentru că celelalte, am spus, am folosit tot ce am avut în casă, pentru că nu puteam nici să vorbesc, febră foarte mare, durere în tot corpul și m-a ținut destul de mult. Dar am trecut până la urmă cu bine, datorită susținerii din partea Adinei, a întregii echipe. Am cerut un gând bun și am simțit atunci încurajare și sunt bucuroasă și mulțumită că am avut acasă
suficient de multe variante de uleiuri să le pun pe mine. Și cam așa am rezolvat eu această provocare. Dacă este de ajutor cuiva, cu mare drag. Atât am avut să spun. Mulțumesc. Mulțumim și noi, Cristina. Am să-i dau cuvântul în continuare Iuliana Grosu. Experiența mea a început cu, acum sâmbătă trecută am avut o săptămână, am făcut o pareză facială periferică pe partea dreaptă și pot să zic că acum sunt foarte bine, chiar foarte bine. Am fost seara la urgență, făcând mâncare, am simțit că îmi pleacă gura într-o parte, ochiul închideam cumva mai greu, aveam foarte multe spasme faciale și am plecat la urgență, mi-au zis că e pareză facială periferică, mi-au dat un tratament, am urmat tratamentul, doar pe lângă tratament mi-a dat un unguent, Alegel, nu-l recomand la nimeni. După 2 zile de făcut masaj cu acel unguent, simțeam că mi-amorțește mai tare fața, limba, nu mă simțeam bine deloc. Am vorbit cu Alina, care am rugat-o să-mi spună ceva, să pun ceva de la doTERRA, că știam că simțeam eu că am nevoie de ceva de la doTERRA să-mi revin. Și mi-a dat o combinație de Copaiba cu tămâie și pot să zic că asta au fost, cred că marți sau miercuri, când am pus tămâia, am pus-o după o zi sau 2 distanță. Deja sâmbătă seara și duminică, acum weekendul ăsta, deja mă simțeam nu bine, foarte bine și chiar vorbeam cu Alina, pe care o sun tot timpul la orice problemă am și mă gândeam să renunț cumva chiar și la acupunctură, că mi s-a recomandat să o fac, pentru că eu deja mă simt foarte bine, adică fața mea, partea dreaptă, și-a revenit 90%, foarte bine, doar prin masaj. Am făcut masaj facial cu ulei, făceam dimineața și seara câte 5 minute. Aici învârteam cam de vreo 5 ori, chiar aici învârteam așa de 5 ori, exact cum merg acele ceasornice, mă apăsam câteva secunde, ridicam degetul și înghițeam. Am repetat cam de vreo 3 ori până la 5 ori, poate că, și pe urmă făceam masaj, cam 5 minute pe ceas, dimineața și seara, în cursul zilei, de câte ori mi-aduceam de aminte, poate la o oră, poate la 2 ore, poate la o oră jumate, mai dădeam puțin cu rolul, aici ai, tot timpul pe lângă mine. Și am fost în săptămâna aia, o trebuie să stau acasă, doar uleiul doTERRA l-am folosit și tratamentul, medicamentele ce mi le-a dat. Și abia luni, doamna doctor la care fac acupunctura a început lucru și am fost și la un doctor orelist să vadă cum sunt și nu-i venea să creadă cum și-o reveni fața mea atât de tare. Am o poză în care se vedea gura că mi-era plecată și zicea că n-am cum să-mi revin atât de repede. Și doamna doctor la care umblu acum și îmi face acupunctura, când i-am zis că am folosit 2 zile gelul ce mi l-a dat de la urgențe și că am renunțat la el, o zis către mine că am făcut cel mai bun lucru și am zis de doTERRA că am început cu uleiurile și o zis către mine că am făcut cel mai bun lucru. Și acum înțelege și ea de ce am avut un progres bun. Pentru că, în general, persoanele care ajung la ea arată rău și eu chiar se vede că sunt foarte bine. Și soția doctorului meu de familie o trecut prin aceeași problemă ca și mine, doar că deja la ea au trecut 1 an și acum într-o seară trebuie să mă duc până la ea pentru niște hârtii tot aici la acupunctură ce-mi trebuia, niște bilete de trimitere și de ce nu venea să creadă cât de bine sunt. Și chiar m-a rugat să-i fac și ei un blend, să-i dau, să se facă. Eu acum sper să o ajute. Am zis că o să ținem legătura, dar tot aia mi-a zis și ea că tot așa, cu acel unguent ce mi l-a dat cei de la urgență, ea s-a făcut aproape spre 1 an. O zis că foarte multe tuburi au consumat și nu are niciun efect, se vede încă foarte tare la problema. Gura încă e într-o parte, ochiul încă e deschis. Deci pentru mine doTERRA a fost foarte, foarte bună, o experiență foarte plăcută. Și am fost foarte încântată. Alina vă poate confirma, chiar luni am vorbit cu ea
Și eu speram să-mi spună și ea, dacă ești așa bine acum, renunță la acupunctură, dar au zis că nu, să merg. Dar eu mă simțeam foarte bine și chiar vreau să renunț. Pe lângă că doamna doctor mi-a zis că să continui blendul ăsta în continuare și înainte să merg la ea și după ce vin de la ea, o zis că e foarte ok. Și chiar nu zicea cumva către mine, zicea, mă bucur când văd că oamenii se mai pot trata și fără atâta creme și tot ce ne dau ei. Și chiar astăzi am fost chiar la acupunctură, am mai prins acolo o doamnă, în jur de 50 și puțin de ani, și i-am propus și ei, la fel, că nici eu nu venea să creadă la acea doamnă cum am revenit atât de repede. I-am arătat o poză cum am arătat și chiar zicea către mine să știi că am și eu câteva uleiuri Totera acasă și o să merg să-mi fac. A fost tare drăguță. Și eu vreau să vă mulțumesc, în special Alinei, că îmi răspunde la telefon tot timpul, de câte ori ceva, și la întreaga echipă, că foarte mult am învățat de la voi, că eu tot citesc tot ce se postează, așa, în mare parte, și chiar mă simt foarte bine, să vedeți Dumnezeu sănătate la toată lumea. Mulțumim frumos pentru experiența împărtășită. Într-adevăr, este important să... Eu cel puțin simt o ușurare atunci când știu că am la îndemână ceea ce îmi trebuie sau dacă nu este potrivit neapărat pe ce am pus mâna prima dată, știu că mai am o altă opțiune sau altă opțiune, astfel încât să pot gestiona diverse situații, nu neapărat pe simțul tactil, indiferent ce apare. Este mult mai ușor, Da, este o soluție la îndemână pe care o avem în casă și este reconfortant așa să știu că am ce-mi trebuie. Om vedea dacă funcționează, știu că e acolo. Remediul e acolo, Da. e în casă, e la îndemână. Alina ea mi-a zis și câte picături să pun din fiecare și la un moment dat zic, hai să pun un pic mai mult cu 2-3 picuri. Ce o fi acum. Dar oricum a fost foarte bine, chiar foarte bine. Nici eu nu m-am așteptat și eu mai ziceam către soțul meu, dar așa tânără și să rămână așa, ai, Doamne, dați foarte bine, foarte bine. Și foarte mult m-a mai ajutat uleiul Balans, cred că am zis bine, așa. Îmi dădea o stare cumva mai de relaxare, nu mă agitam foarte tare, știam că în momentul în care eu am plecat la urgență, știam că nu poate fi vorba de un AVC, îl am pe socrul meu, știu cum arată, știam că nu-i chiar până acolo, pe lângă că Alina o să către mine că o bănuit în prima fază, dar bine că nu zis că poate mă speria un pic. Da, știam că nu-i vorba. Simțeam eu așa, cu câteva uleiuri și am plecat la urgență și stăteam dreaptă și mă gândeam, măi, dacă nu mă clati, eu știu ce, e ok, știi? Eu zic că și foarte mult contează un pic și gândirea să fie, au fost foarte bine. Și chiar recomand să nu știu, orice s-ar întâmpla, cum ați zis dumneavoastră mai devreme, și pe ce simți, foarte mult contează. Alina mai îmi spune de multe ori, dacă tu simți, bag acolo. Perfect. De multe ori eu am mai zis și pe grupul nostru de îndrumare acolo și eu evit să dau un număr de picături. Eu evit să recomand un anumit număr de picături, tocmai pentru că suntem cu toții diferiți. Dacă mie mi este suficient 3, 4, 5, 10 picături, poate altei persoane nu este suficient. Sau dacă dacă eu pun lejer 15-20 de picături dintr-un blend și îl diluez și așa mai departe și și mă simt confortabil cu această diluție, probabil pentru altcineva e foarte puternic sau de asta este de observat. Intrați în observare să vedeți exact ce anume sau unde anume vă simțiți confortabil cu diluția uleiului respectiv. Iar perseverența este cheia. Perseverența este cheia, indiferent mai ales când sunt provocări de genul acesta. Deci eu pur și simplu, după ce mă masam, mergeam în oglindă și vedeam cât de bine începe să-și dea drumul mușchiul. Deja, acum când zâmbesc, chiar e ok. Aici deja și-au revenit riturile, cum s-ar veni, de expresie, aici la bărbie. Deci e foarte bine. V-am zis, eu chiar am vrut să renunț la acupunctură, doar Alina a zis către mine, du-te mai departe.
du-te mai departe că e ok. Și m-am bucurat foarte tare că doamna doctor, ea e la fel cu chestiile astea și m-a încurajat tot spre mine, fă în continuare că faci bine ce faci. Și am și recomandat la doamnele care le mai întâlneam pe acolo, care m-a întrebat de ce sunt acolo, pentru că nu înțelegea de ce sunt acolo, că na, eu eram ok. Păi nu se cunoaște absolut nimic și dacă îmi spuneți că povestea asta este doar de săptămâna trecută, nu se cunoaște absolut nimic. Da. Nu se vede. Doar Perfect. dacă când bag așa față tristă, puțin se vede că aici încă nu îmi coboară complet în jos, dar în rest e... Păi soluția este să nu faceți față tristă, că nu este nevoie de așa ceva. Puneți zâmbetul. Exact. Perfect. Da. Perfect. Zâmbetul e chiar foarte bine. E ok. Mulțumim Încă o dată, eu vă mulțumesc la toate pentru toate experiențele pe care le puneți și ne învățați și să vă dea Dumnezeu sănătate. Învățăm împreună din O experiență. seară bună. Mulțumim frumos. Alina? Da. Alina, îți dau cuvântul, Bună da? seara! Bună seara, mă bucur să fiu din nou cu voi astăzi și vreau să le mulțumesc și Iulianei și Lenuței că au acceptat să-și spună experiența și că au avut foarte mari emoții. E prima apariție a lor așa în online, dar eu tare cred că ele o să mai vină pe ei să ne mai spună. Vreau să vă spun așa și o mică parte din experiența mea legată de simțul tactil. Cumva a fost, pot să zic că a fost experiența care m-a determinat să mă înscriu. Au fost mai mulți factori, mai multe simptome, ca să zic așa. Dar la un moment dat, după niște emoții foarte puternice, eu am experimentat ceea ce numim noi piele de găină. Atunci când auzim o melodie care ne place sau când se face frig sau cu siguranță toată lumea cunoaște sentimentul. Doar că la mine era pe tot corpul și pielea mea nu se mai netezea de aproape o săptămână, ceea ce îmi obosea foarte, foarte tare corpul. Și eu, la mine nu pot să spun neapărat că nu am simțit, pentru că eu simțeam și încă simțeam mult prea intens și când aveam acele buburuze pe mână, dacă faci așa ca să se netezească pielea, mie asta îmi genera o durere și mai mare și efectiv în corp, pentru că pielea practic era strânsă cum ar veni, simțeam continuu așa ca un tremur, ca și când tremur când îți e frig. Și mai aveam și alte simptome, insomnie, dureri de cap, pentru că la mine, v-am zis, a venit așa după niște emoții foarte puternice. Ce am folosit eu, bineînțeles că mi s-a recomandat de către Simona să mă înscriu cu Key2 Home. Chiar dacă nu am aplicat pe piele, difuzorul a mers constant cu orice ulei care avea efect de liniștire. Am folosit Copaiba doar că, din păcate, eu nu m-am împăcat deloc cu mirosul ei, deci mie, efectiv, îmi venea să dau afară tot în momentul în care îl miroseam și atunci am primit ca sugestie de la Simona să-l folosesc pe tăi și l-am folosit aplicat pe tăi. Iar pe lângă asta am folosit, de fapt, am făcut Sinfonia Celulelor din Sinfonia care se poate face cu Key2 Home. O zi da, o zi nu. Și mult balance, adaptiv știu că am folosit. Și după aproximativ o săptămână de zile, nu știu exact momentul, eu bănuiesc că m-am trezit cu pielea netedă, pentru că n-am realizat să se întâmple asta pe parcursul zilei, dar după aproximativ o săptămână am văzut rezultate. Și am fost mai mult decât mulțumită și liniștită. Cam asta ar fi legat de experiența mea. Mulțumim, Alina. Într-adevăr, Key2 Home este cea mai populară alegere pentru înscrierea în doTERRA. Cuprinde o gamă variată de uleiuri care merg pe toate sistemele, practic, sistemele corpului și atunci este cel mai la îndemână pentru a intra în lumea uleiurilor esențiale. Da, cam astea sunt experiențele noastre de astăzi. Să o împărtășesc și eu pe a mea, că am avut și eu, evident. Experiența mea este postată, dacă nu mă înșel,
deja pe grup. Într-una din serii, când eram la serviciu, mi-a amorțit piciorul drept. Și am fost conștientă că mi-a amorțit piciorul, că aveam o poziție mai inconfortabilă la momentul respectiv. Mi-a amorțit piciorul, zic, nu-i nimic, am să fiu atentă când mă ridic. Asta e, o să se dezmorțească. Cum a amorțit, așa se va dezmorți. Și am să fiu atentă când o să mă ridic. Ei bine, în 2 minute a sunat telefonul. Evident că eu am uitat de piciorul meu amorțit și m-am dus repede să răspund. Am căzut și mi-am luxat foarte frumos glezna, evident. Și toată lumea îmi zicea, vezi că poate e rupt, poate nu știu ce. Eu când am văzut că pot să calc în picior, e clar că nu e chiar rupt. Începuse să crească piciorul ca o pâiniță caldă, dar am mereu la îndemână trusa mea cu uleiuri, chiar dacă sunt la serviciu, nu le țin numai acasă, am în geantă diverse combinații și apoi am aplicat atunci pe loc de câteva ori până am terminat tura, iarăși acasă și așa mai departe. Deci s-a retras frumos în câteva zile. Da, corpul și-a făcut procesul de vindecare, s-a umflat, s-a învinețit și așa mai departe, dar am putut să merg în continuare la serviciu, nu am fost nevoită să-mi iau zile libere sau concediu medical și așa mai departe pentru asta. Am reușit să-mi văd mai departe de viață. Da, a fost un moment în care viața mi-a zis stop, mai ia o pauză, mergi mai încet, ia-o mai ușor și într-adevăr cam asta am făcut. Eu vă mulțumesc pentru participare. Sper că informațiile pe care am reușit să le prezentăm în aceste 3 zile au avut sens și pentru dumneavoastră și că vă vor fi de folos în continuare. Dacă sunt întrebări, dacă e cineva care are întrebări de pus, dacă nu, eu zic să închidem prezentarea pe Facebook, eventual și mai discutăm după aceea mai liniștit, da?